Cum știi că trebuie să vizitezi sau că ar fi bine să vizitezi un medic, psiholog, psihoterapeut sau psihiatru? Înainte de asta o să-ți spun povestea mea, pe scurt, câteva semne care ar fi trebuit să-mi dea de gândit că ar trebui să vizitez un medic specialist în sănătatea mentală. Am început să absentez de la facultate și nu doar că absentam, că am mai absentat și înainte de la facultate, dar acum nu mai păsa de chestia asta, de repercursiuni, de consecințe și ar fi trebuit să-mi dea de gândit, mie sau celor din jur. Am început să cred în conspirații, să mă uit la filme conspirative sau să cred că lumea avea să se sfârșească în 2012 ca urmare unei planete care s-ar fi, vezi, Doamne, îndreptat spre Pământ, pe nume Nibiru, poate ați auzit de ea. Oricum, o planetă care nu știu dacă există sau a existat vreodată. Am început să mă uit la filme cu scopul de a descoperi adevărul absolut. Zeitgeist era pe atunci, The Secret, Enter the Void. Sunt doar câteva filme prin care încercam să descoper adevărul absolut, să-i spun așa. Și am început să cred tot ce se spunea în filmele de genul ăsta, fără să mai trec prin filtrul gândirii. Am devenit paranoic, crezând că alții mă urmăresc și că îmi vor răul. Am avut insomnii și gânduri negative excesive în diferite situații. De exemplu, eram într-un team building, într-un ONG și la un moment dat făceam un joculeț și fiecare trebuia să deseneze ceva despre ceilalți. Și când, la sfârșit, când te uitai pe foaia, vedeai un fel de tablou complet al tău. Adică cineva desena, de exemplu, un cap, celălalt desena o mână, altul te punea pe un bloc sau îți punea o greblă în mână și la un moment dat tu vedeai o scenă. Eu am interpretat acea scenă ca fiind, am crezut că ceilalți îmi vor răul. Au fost surprinși ceilalți când au aflat ce credeam despre desenul respectiv, dar eu deja aveam niște gânduri bizare. Lucrurile astea ar fi trebuit să-mi dea de bănuit mie sau celor din jur că ceva este în neregulă cu mine în acel moment. Bun, hai să-ți spun acum despre psiholog și psihiatru. Psihologul și psihiatrul sunt doi specialiști care se ocupă de sănătatea mentală și emoțională a oamenilor, dar au roluri și metode diferite. De exemplu, psihologul, ca metodă de tratament, psihologii se concentrează pe tratarea problemelor mentale și emoționale ale clienților prin ședințe de consiliere. Ei nu au voie să prescrie medicamente. Ca formare, psihologii au pregătire în domeniul psihologiei și comunică cu pacienții pentru a-i ajuta să-și rezolve problemele emoționale. Când să apelezi la un psiholog? Dacă ai nevoie de sprijin emoțional, consiliere sau dacă te confrunți cu probleme personale, un psiholog poate fi o alegere potrivită. Psihiatrii, pe de altă parte, sunt medici specializați în boli psihice. Ei pot consulta și trata pacienți care au patologii majore. Psihiatrii au dreptul să prescrie medicamente. Ca formare, psihiatrii studiază medicina și apoi se specializează în sănătatea mentală. Ei pot oferi tratamente mai complexe, inclusiv internarea pacienților. Când să apelezi la un psihiatru? Dacă simptomele tale sunt severe, cum ar fi depresia cronică, tulburarea bipolară sau schizofrenia, sau dacă ai avut tentative de suicid, este necesar să consulți un psihiatru. Bun, mai sunt câteva cazuri în care poți sau ar fi indicat să apelezi la un specialist în sănătatea mentală, cum ar fi psiholog sau psihiatru, când ai tulburări de anxietate și depresie, traume și pierderi, ori ai stres și dificultăți în relații, când sunt schimbări majore în viață, situații precum divorțul, pierderea unui loc de muncă, mutarea într-un alt oraș sau alte schimbări semnificative care pot afecta sănătatea mentală, ori pentru autocunoaștere și dezvoltare personală. Consultarea unui psiholog nu este rezervată doar persoanelor cu probleme grave. Poți apela la un specialist pentru a explora aspecte legate de dezvoltarea personală, autocunoaștere și creșterea abilităților de gestionare a emoțiilor. În general, vizita la un psiholog este recomandată după producerea unui eveniment negativ în viața unei persoane sau în timpul unei perioade extrem de stresante. Cam astea sunt situațiile în care ar fi indicat să apelezi la un specialist medical în sănătate mentală, fie el psihiatru, psiholog sau psihoterapeut. Spune-mi dacă tu
faci sau ai făcut terapie și dacă te-a ajutat sau dacă ai avut sau ai semne din cele pe care le-am enumerat eu. Hai și pe Patreon dacă încă n-ai făcut-o, sunt mai multe materiale acolo și gânduri bune, prieten bun. Pa, pa!